Bună ziua! Astăzi e o nouă zi și o să desenez viața pe o hârtie. Vă avertizez, nu știu desena frumos, deci nu știu ce o să înțelegeți, dar ok. Bun. Și începem cu data de... În cât m-am născut? Nu contează. Așa, deci, eu eram la... Nu știu, la un spital, da? Și la spitalul ăsta, scrie așa, așa, deci era un spital, da? Și eu după ce am ieșit de la spital, eram cu tata, cu mama și cu mine. Nu știu dacă se vede acolo ceva mic, ăla-zi eu, ok. Tu și cu mine, așa. Deci eram cu mama, cu tata și cu mine. Eram cu mine, așa, perfect. După ce am mai crescut la circa 3 ani, am început cam pe la vârsta de 6 ani am început să vorbesc. Și am început să vorbesc așa cursiv. Așa, mă rog, aici vorbeam eu o grămadă de prostii și am început să merg. Deși mă șchiopătam uneori, dar mergeam. Așa. La vârsta de 12 ani m-am dus la grădiniță. Era o grădiniță mușcoșă. Glumesc! Era o grădiniță drăguță, cu copii și distracție. Opusul școlii. Bun. Și acolo am învățat un geam. Așa. Acolo am învățat diferite chestii frumoase și distractive. Iar apoi am ajuns la locul care se numește școală. Școala. Nu e un loc groaznic, dar... Nu. La școală înveți multe chestii, nu? Și... cam atât. Așa, bun. Deci, într-un cuvânt, la școală nu te distrezi. La școală înveți și înveți chestii noi și te plictisești. Bun! Bine, la unele materii te plictisești. Nu știu. Cam la niciuna. În pauză te plictisești uneori. Eu nu mă plictisesc la școală, învăț chestii noi și prostii noi. Așa, și... așa, deci, la vârsta de 12 ani... Așa, da. Iar acum... Și am de gând ca la vârsta de... Aici nu contează. Am de gând ca la vârsta de 20 de ani să merg... Asta e să nu exagerez. La 45 de ani să merg la liceu. Desigur, normal. Așa face orice om normal. La 45 de ani merge la liceu, nu? Așa, perfect. Așa. Și am de gând să mă duc la un liceu bun. De nota... Asta, cea mai mare notă. La un liceu din ăsta. Nota mea preferată. Perfect. Și... cu niște geamuri. Deci vreau un liceu care are geamuri, neapărat. Un liceu cu geamuri. Așa. Și eventual, știu și eu, pe acolo, o camionetă. Da. Atunci când o să am vârsta de 84 de ani, o să-mi iau un serviciu. O să lucrez ca ștergător de geamuri la un hotel. Așa. Și aici vine asta. Bun. Și ăsta eu. Fericit. Mi-am îndeplinit visul. Cu zâmbetul până la urechi. Până când
Pam, pam, pam. Vin meteoriții. Poc! Lovește. Poc, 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 poc. Puși poc, poc, poc. Și sfârșitul lumii. Și pământul să poc, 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 poc. Și totul puf, puf. Sfârșit.